greu de falsificat, are o denumire specifică în limba germană, deci nu poți dintr-o literă să faci altă literă. Din OQ, din QO, din F, apare cu laser gravat acest număr care se repetă aici, asta face ca plăcuța să nu fie falsificată, sub o unghi se vede Moldova sub alt registru. Așa vor arăta noile plăcuțe cu numere de matriculare. O altă noutate este o adâncitură rotundă pe unde șoferii își vor putea lipi stickerul de la revizia tehnică. În prezent, abțibidul cu revizia tehnică este lipită pe parbriz prin partea interioară a mașinii, astfel că nicio persoană străină nu are acces. Acum propunerea celor de la registru este ca acestea să fie lipite pe noile plăcuțe de înmatriculare cam în acest loc. Astfel există riscul ca oricine să-l dezlipească și să-l lipească la mașina sa. Cei de la registru spun însă că datele de pe sticker sunt reținute de camerele de supraveghere din trafic, astfel că dacă abțibildul va fi pus pe o altă mașină, acest lucru va putea fi descoperit. Prețul unei plăcuțe de tip nou este de 480 de lei, cu 140 de lei mai mult decât prețul celor vechi. Cei care își doresc însă numere personalizate vor trebui să scoată din buzunar 10.000 de lei. Cele mai scumpe plăcuțe vor costa 18.000 de lei și vor conține 3 litere de același fel și o cifră la alegerea șoferului. Suma este de 2 ori mai mare decât prețul vechi, deoarece statul are nevoie de bani, explică întreprinderea Registru. Un simplu calcul ne arată că există 310 variante de numere care ar costa 18.000 de lei, ceea ce ar constitui peste 5 milioane de lei. Șoferii spun că nu ar da atâția bani pentru un moft. Erau 4.000 de lei, vreau și eu să-mi cumpăr și 4.000 de lei. Și am zis 4.000 de lei și nu mi-am luat. Este scump? Foarte. Nu e de grupă. Nu are nicio diferență ce număr. Acum costă 18.000 de lei. Cum vi se pare acest preț? Exagerat. Directorul întreprinderii Registru susține că ideea de a scoate inițialele raionului sau ale orașului de pe plăcuțe vine din Europa. Chiar am luat experiența Italiei, unde s-a eliminat discriminarea, unde între nord și sud, unde la nord populația este mai bogată, la sud mai săracă, da. Inițialele de pe plăcuțele pentru mașinile demnitarilor și cele ale Ministerului de Interne vor rămâne aceleași, aplicându-se doar elemente de securizare. Potrivit reprezentanților întreprinderii Registru, vineri, deja circa 3.000 de cereri au fost depuse pentru confecționarea plăcuțelor de tip nou. Ultima dată, modelul plăcuților s-a modificat în 2011, când a fost adăugat fundalul albastru pe care este tipărită stema. Plăcuțele noi au fost confecționate cu scopul de a combate falsificarea lor, dar și de a ajusta acțiunile de matriculare a unităților de transport la standardele europene.